Vreau să fac și o povestire, să vadă domnul Ion Creangă că nu sunt fraier, cum vorbește el și mă vorbește toți nebunii, Eminescu, ăștia, Blaga, Lucian Blaga, îmi face vorba că sunt vai de capul meu, dar nu sunt. Cine știe ce spun eu acum, poate să-mi dea nota de la 1 la 4. Sâtârnice, sâtârnici. Si mai e capra, e trinezi. A ca n-a s-o del duma capra o ceave. Mo, beșez manța cuminți, beșez care cuminți, că mergeau andoforotele halimos. Va, mamă, va, hai gea că m-am găboc del duma o iedolo mai bari. Mo, ca n-a dat tu drum la nimeni, con ghilabas parola. S-o parola ce? Trăiesc, cuiesc și-am aminte scuiesc că mama va duce vo lapte, carne și uncă. Da la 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 la. Trăiesc, cuiesc. O bre, o dai, o hai gea. O lupulă mai banditul. Așunel s-o del duma capra și avelo care andoiezi. Ciuc, ciuc, ciuc. O edolo mai bari s-o del duma cate. Cone be! Mesom dae! O pralesco țigno? Del duma, nasi tu dae bă, dacă tu s-an dae del duma o parola. Acana o lupulus începe și ghilabas. Trăiesc cuiet și-am amintit scuiesc că mama va duce vo lapte, carne și uncă ouă. Lapte, carne și uncă ouă. Trăiesc cu cuiet. Bă, ăsta nu-i văcelul, mă. În fine, să moară familia mea de dați pe Pro TV. Gata, să moară familia mea de mai zi nimic, stop. Dați pe Pro TV.